Pui cu smântână și ciuperci. Vă salut, prietenii mei gurmați! Astăzi s-a întâlnit foamea cu pofta de mâncare. O să vă prezint rețeta de pui cu smântână și ciuperci și o să vă las sub acest video rețeta în live, cum am prezentat-o, cum am filmat-o în YouTube, în Facebook, la Sebi acasă. Încep rețeta, urmăriți-mă cu atenție. Vă las rețeta în live sub acest video. Îmi iau șorțul magic de la Sebi de acasă și încep să vă prezint ingredientele. Aici avem toate ingredientele pregătite pe masă. Eu astăzi o să folosesc ciocănele de pui. Vedeți? Punem 2 la porție ca să mâncăm bine. Avem 8 ciocănele, aproximativ jumătate de kg de ciuperci. Puteți să puneți mai multe, mai puține, câte vreți. Normal ar fi să puneți un pic mai multe, eu atât am avut în casă. O ceapă mare tăiată în cubulețe, puțin pătrunjel, o lingură de unt, 3 căței de usturoi și un pahar de vin demisec alb. Aici am pregătit smântână pentru gătit. Sunt 500-600 de ml, o să folosim de cât avem nevoie. Eu astăzi nu o să folosesc făină pentru îngroșare. Dacă vreți să folosiți, folosiți. V-am arătat rețeta de ciulama, căutați ciulama Sebi. Aceasta nu este ciulama, este un pui cu smântână și ciuperci. Ulei, sare și piper. Începem rețeta, dar nu înainte, că această rețetă o să o las prezentată în TikTok și în Facebook, în live, ca să mă vadă prietenii mei gurmați cum lucrez în live. Le fac o surpriză astăzi. Haideți, dau drumul la live și încep rețeta. Avem toate ingredientele pregătite și acum aici, într-o cratiță la foc, îi adaug puțin ulei sau untură, după pofta inimii voastre. Am pregătit și puțin unt, pe care o să-l folosesc aici cu ceapa, dar eu totuși îi arunc cubuleț de unt și aici. Așa. Ne ștergem pe mânuțe. Când uleiul s-a încins, luăm ciocănelele noastre de pui și le aranjăm aici cu grijă. Uite că nu e de ajuns de încins. Și le punem în uleiul încins, așa. Cu mare atenție să nu vă ardeți. Eu am pus 2 la porție, sunt mai generos astăzi. Le adăugăm puțină sare, așa. Și eu le adaug și puțin piper proaspăt măcinat. Din cei 3 căței de usturoi, eu unul prefer să-l pun aici ca să impregnăm gustul de usturoi în ulei, cum am făcut la rețeta de ostropel. Vedeți? Dar cu mare atenție să nu-l ardem. Puiul aici trebuie prima dată la un foc un pic mai puternic să-l marcăm, după care o să vedeți cum procedăm. Eu trec cu ceapa și cu ciupercile. În cealaltă tigaie aici la foc adaug puțin ulei și îi adaug restul de unt. O să le facem în unt, iar uleiul îl punem puțin ca untul să nu se ardă în timpul prăjirii. Atâta tot. În momentul când uleiul s-a încins și untul s-a topit, îi adăugăm ceapa. Și o lăsăm puțin să-și schimbe culoarea aici la foc. Tot acum mi-ar place cu voi să vorbesc despre ciuperci. Aici am champignons, vedeți? Eu le-am tăiat aici, așa, frumos, subțirele. Adaug și usturoiul tot aici. Și fac o mică paranteză să vă spun, Sebi, am auzit că ciupercile se spală sau nu se spală. Auziți, mari bucătari, nu trebuie să zică nici mari bucătari, nici mici bucătari. Eu vă explic pas cu pas de ce se spală și de ce nu se spală. Aceste champignones, dacă vrem să facem un sote de ciuperci, să le prăjim, cum este acum cazul, eu dacă le spăl și le îmbib în apă, în momentul când le pun aici, toată apa o să-și o lase aici și nu o să scoatem rezultatul dorit la o ciupercă prăjită. În cazul în care ciupercile le punem la fiert, la o ciorbă, cum am făcut la ciorba de pleurotus, cum am pus ciupercile la borcan, când le punem în apă la fiert, atunci poți să le speli bine, poți să le îmbibi de apă, că nu mai are nicio problemă că tu le pui la fiert. Asta e mica diferență când vă spun că aceste ciuperci trebuie să le curățăm bine, să nu le îmbibăm în apă, pentru că le punem la prăjit și vrem un rezultat diferit. Când ceapa și-a schimbat culoarea, după cum vedeți, eu iau ciupercile bine curățate, cum am explicat, n-au fost îmbibate în apă, și le adăugăm aici. Dăm focul mai tare și le lăsăm să înceapă. Între timp filmează carnea, te rog. Ia uitați, carnea se prăjește aici pe toate părțile la foc mic. Avem mare grijă cu usturoiul să nu-l ardem. Dacă vedeți că se arde, îl scoate. Vedeți? Usturoiul ars nu place, domne, la dame deloc. Îl punem aici, că aici nu o să se ardă. Și le întoarcem. Fiți atenți. Ciocănelele, filmează, te rog frumos să vadă prietenii mei gurmați cum sunt ciocănele. Au început să-și ia față. Acum, când vedem că s-au prăjit, le punem puțină sare, vedeți? Și le adăugăm puțin piper proaspăt măcinat. Acum trec să vă spun un lucru care nu vi l-am spus la început cu aceste ciocănele. Două sfaturi ieftine o să vă dau. 1. Dacă sunteți afară la grătar, puteți să luați ciocănele prima dată, le crestați, le faceți o tăitură, astfel pătrunde gustul mai repede și căldura mai repede în ele și le puneți la grătar, o parte și pe alta până să rămâneți și prind acel gust frumos de grătar și după aia treceți aici la tigaie să continuați rețeta. Și ochiul mănâncă, cum vă spun eu de ori, și ochiul mănâncă. Și dacă sunteți noi la Sebi în YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, căutați mereu la Sebi acasă și niciodată nu o să fiți singuri în bucătărie. Continui rețeta. Ceapa și ciupercile au ajuns la punctul dorit. Vedeți? Eu le las așa, puteam să le fac mai târziu,
Sau puteți inclus să le faceți aici cu toate, să le puneți una peste alta. Eu astăzi am vrut să fac pentru că eu mă relaxez când fac mâncare și am vrut să le fac așa. Bun? Deci eu le dau la o parte și își așteaptă timpul lor. Aceasta este culoarea dorită la carne, în cazul meu. Și acum ce facem? Acum îi punem vinul și o lăsăm să fiarbă cu vin. Filmează de aproape. O acoperim cu un capac și nu opri, că vreau să le spun. Ce face vinul? Vinul rupe fibrele la carne, o face să o înfrăgezim, să se facă mai repede și să desprinde după o sare. O lăsăm să fiarbă până se evaporă tot vinul, după care trecem ceapa, ciupercile și smântână. Haideți să vedeți ce bine mâncăm astăzi. Le mai punem puțină sare. Carnea așa sarea câte puțin. Așa, la timpul ei. Vedeți? Ai pus puțin, îți iei un pic de sare. Îl pișc cu puțin piper proaspăt măcinat. Sunt mici detalii care fac o mică mare diferență la sfârșit. Vinul aproape și-a evaporat alcoolul, cum știm. Simți că nu mai are alcool. Și acum ce fac? Adaug ciupercile, care sunt bine prăjite, și ceapa. Ceapa și usturoiul. Le adăugăm aici. Și le amestecăm bine. În momentul în care vouă vi se pare că aproximativ carnea este bună, nu mă întrebați cât timp ai lăsat-o să iebe, pentru că eu nu știu cât timp am lăsat-o, credeți-mă, nu mă uit la ceas, mă uit la rezultat. În funcție de aragaz, de creație, fiți atenți. Apropie-te, luați așa o furculiță și începeți să înțepați carnea. Trageți așa, vedeți? Nu mai pune rezistență, dar încă nu este făcută. Carnea trebuie să se desprindă singură. Încă un truc care vreau să vi-l dau. În momentul în care zici, carnea este gata făcută, mai lăsați-o 10 minute. Și atunci niciodată nu o să dați greș cu aceasta. Îi pun capacul și îi lași puțin deschis. În momentul în care aveți mult lichid și vreți să evaporeze, luați capacul să evapore. Când nu vreți să evapore, îl puneți, ori îl închideți, ori îl lăsați puțin așa. Cum a rămas carnea și ciupercile și tot și a tras sosul, acum ce faci? Luăm smântâna și o adăugăm. În primul rând ce fac? Dau focul mai tare pentru că o să oprească imediat fierberea, așa, să nu întârziem. Și o adăugăm toate. Le amestecăm. Și acum intervine problema ce v-am spus. Dacă vreți să îngroșați acest sos, să faceți o ciulama, puteți să-i puneți făină sau amidon. Eu, cum am spus, consider că aici nu are nevoie de făină nici de amidon și îi adaug sare, pentru că are nevoie de sare. Îi mai adaug încă o dată piper proaspăt măcinat. Acesta este punctul dorit de mine. Acum, cum am spus de voi, îl îngroșați mai mult sau mai puțin, îi dați tot ce vreți, îl faceți ciulama sau tot ce vreți. Luăm puțin pătrunjel proaspăt, vedeți, tocat mărunt și eu îi pun puțin aici, puteți să-l puneți în farfurie sau cum doriți. Noi cum suntem în familie, că să-l mâncăm toți aici, eu îi pun pătrunjel pe deasupra. Dăm puiul jos de la foc, îl acoperim și îl lăsăm în repaus minim 10-15 minute înainte să trecem la momentul cel mai așteptat. Mă spăl pe mâini, pregătesc farfuria și trec la momentul cel mai așteptat. Și acum o servim la platou sau farfurie cu pătrunjel proaspăt pe deasupra, cu o mămăliguță sau cu ce vreți voi mai mult. Acum trec să o probez. Wow, incredibil. Mănânci și nu știi ce mănânci. Prietenii mei gurmanzi, probați cu încredere și această rețetă. Nu uitați, oriunde v-ați aflat să te iubiți și ne vedem într-un nou video. Bye, bye! Trec să termin rețetica. Termin farfurioara.